Salutare, dragilor! Sunt Cristina și vă urez un bun venit pe canalul meu. Astăzi am pregătit pentru voi o istorioară deosebită, care începe cu o întâmplare aparent simplă și se transformă într-o lecție frumoasă de viață. Vă invit să o ascultați cu sufletul deschis. Audiție plăcută să aveți! Pavel mergea pe coridor și doar poziția sa înaltă îi permitea să nu alerge sărind, cum alerga în copilărie de la școală cu un 10 la matematică în agendă. Astăzi era directorul unei companii uriașe și un astfel de comportament degajat nu îl permitea statutul și tâmplele sale încărunțite. Aceste negocieri se pregăteau de foarte mult timp. Cu toate mijloacele posibile, asistenții lui Pavel încercau să atragă acești italieni bogați. Fabrica sa imensă se ocupa de mulți ani cu producția de gresie ceramică și alte materiale de finisaj. Trebuia să se extindă, să cucerească noi orizonturi. Toate variantele de încheiere a contractelor cu parteneri locali fuseseră deja luate în considerare și epuizate. Nu e ceea ce-mi trebuie, murmura Pavel pentru sine, când analiza propunerea unei alte companii cu care îi se sugera să încheie contract. Era în disperare, până când echipa sa nu a dat, din întâmplare, peste o fabrică italiană uriașă. Și atunci Pavel a înțeles. Dacă vor semna contractul și vor începe producția în comun, nu va mai avea concurență. Va putea obține contractul pentru producerea gresiei pentru noul complex rezidențial uriaș și aveau nevoie de ceva original. Iar după încheierea contractului și colaborarea de succes cu străinii, va putea propune asta. Va putea produce finisaje pentru milioane de metri pătrați, ceea ce înseamnă că va câștiga foarte mulți bani. Abia acum se încheiase un nou tur de negocieri importante. Pavel înțelegea că acum nu vor mai scăpa de ei. Vor semna ca niște mielușei, bombănea el bucuros în șoaptă și grăbea pasul. Voia să nu cheme liftul, ci să urce el însuși și să discute toate detaliile. Și biroul era mare. Aici se putea plimba mult pe coridoare și aerisi creierii. Uimitor. Totul se aranja pur și simplu uimitor. L-a părăsit Iuliana și las-o să plece, căci ba una nu îi convenea, ba alta. Iar dacă va afla cât va câștiga el acum din acest contract, își va mușca coatele de ciudă. Ei bine, lasă. I-a refuzat să-i cumpere o mașină nouă. S-a supărat și a adunat lucrurile. Uite-o ce regină! Și trăia ca într-un basm, dar tot nu îi convenea ceva. Au trecut deja 6 luni de la despărțirea de tânăra soție, dar nu putea să ierte trădarea și plecarea și în orice moment emoțional își amintea exact de ea. Iată și acum era purtat de bucuria euforiei, de perspectivele unui contract imens, dar în același timp revenise supărarea pe Iuliana și amărăciunea din cauza trădării ei. A cotit după colț și a lovit ceva. Ah, tu, să te ia, naiba! Tu cine ești?" strigă el către fetița de vreo 10 ani, care stătea pe podea și colora cu atenție o carte de colorat. Oh, fiți atent, vă rog. Eu stau aici. Ce înseamnă fiți atent? Nimeni nu mi-a vorbit niciodată așa în clădirea mea, ca această fetiță. Ce cauți aici? Nu te-au învățat că pe podea nu se stă? Cărțile trebuie să le colorezi la masă. Era cât pe ce să cad din cauza ta, dar nu e nicio masă. Iar mama nu mă lasă în sala mare. Ea curăță acolo acum, de aceea stau aici. Acuși vom merge în altă sală. Acolo vom spăla ferestrele. Și cine e mama noastră? Stoica Veronica. Ea e femeie de serviciu aici, iar eu o ajut. Ce haos! Bombăni Pavel. Prezența copilului în biroul lui îl indigna, dar era într-o dispoziție prea bună și nu voia să-i o strice și cu atât mai puțin să intre în problemele altora. Aveau să se ocupe și să rezolve fără el. Tu totuși nu ar trebui să stai aici, că altfel cineva s-ar putea împiedica și cădea. Știi pe ce tocuri merg doamnele aici? De pe astfel de tocuri e foarte periculos să zbori. Bine, atunci voi sta pe pervazul de acolo. Hai, și ia și cartea cu tine. El scoase din buzunar o bomboană de ciocolată, pe care o luase de la negocieri. Era ciocolata elvețiană preferată de el. Cred că nu ai gustat așa ceva. Mulțumesc. Dar aveți doar una? Aș lua și pentru mama. Fetița examina cu atenție bomboana și tot nu se hotăra să o deschidă. Doar una. Dacă ar fi mai multe, te-aș trata. Știi, poți trece pe la secretara mea și să ceri una. Ți se va da, ce-i drept, de altele. Și unde e biroul dumneavoastră? E cel de sub acoperișul de sticlă. Ah, e cel mai mare.
Iar dumneavoastră sunteți cel mai mare șef aici, se pare? Da, cel mai mare. Pe toți îi comand aici, râse Pavel. Sună amuzant totul, dar era adevărul. Și știți, eu vă pot spune un secret. Wow! Și ce secret? Telefonul lui deja suna insistent. Trebuia să plece, dar dintr-un motiv oarecare devenise curios să asculte până la capăt această fetiță deșteaptă peste vârsta ei. Aveți pe birou documente în italiană. Citiți-le cu atenție și mai bine nu le semnați. De ce? Pentru că dacă semnați, nu veți mai fi cel mai important. În general, nu veți mai avea nimic. Nu am înțeles. De ce? Îi displăcea foarte mult că o fetiță își băga nasul în afacerile lui. Adevărat, adevărat. Încercați să citiți. Dar eu nu știu italiană, ridică el vocea. Ce tot îndrugi? Citiți, recitiți, iar mama mea știe italiană, deci mai bine nu semnați. Pavel o măsură cu o privire nemulțumită și plecă repede. Era un om bogat, de succes, om de afaceri, dar foarte superstițios. Întotdeauna începea o afacere nouă pe vreme ploioasă. Dacă împrăștia sare, arunca o părticică peste umăr, nu dădea bani peste prag și credea în orice semne ciudate ale universului. Iată, această fetiță cu cartea de colorat părea că ar putea fi un astfel de semn. Dacă nu ar fi luat bomboana și nu i-ar fi oferit-o, ea nu ar fi spus nimic. Ei bine, va trebui să verific. Bombăni el și intră în birou. Pe masa sa imensă de sticlă zăceau contractele. Trebuia doar să semneze. Originalul era în italiană. La asta insistau partenerii. Avocații săi lucrau cu versiunea tradusă și acesta era un document auxiliar. Iar forța juridică trebuia să aibă contractul în italiană. Serviciul juridic acceptase asta. Nu erau întrebări. El începu să examineze încet documentele. Cine poate descifra aici această tărăboiță? Șopti el și deschise contractul în limba română. Cuvinte nu înțeleg, dar cifrele sunt aceleași. Pavel răsfoi mult paginile, studie cifrele și, neașteptat, dădu peste o nepotrivire în numărul de zerouri. Foarte interesant iese, versiunile sunt diferite. Și cum se poate așa? Iar dacă ar fi semnat. Așa deci, trebuie să mă clarific. Luă receptorul. Otilia, spune-le că eu am dat instrucțiuni. Astăzi nu semnăm nimic. Cum așa? Se miră secretara. Acolo vă așteaptă deja. Stau la masă. Deja beau a treia ceașcă de cafea. Au avion astăzi. Lasă. Spune că am negocieri urgente. Semnarea o amânăm cu câteva ore. În general inventează ceva. La restaurant, de exemplu, dui. Nu știu, faceți ce vreți. Bine. Așa deci, mai departe. Cheamă-l repede pe scurtul la mine. Peste 10 minute în birou intră în fugă adjunctul său. Pavel, ce e? Ai anulat semnarea? Ce nu e în regulă? Nu știu, Sorine. Am o presimțire proastă. Câștigul e mare, dar și riscurile imense. Avocații au verificat totul bine? Da, desigur. Iar versiunea italiană cine a văzut-o? Biroul de traduceri. Știi? Abia au găsit. S-a dovedit că limba nu e atât de răspândită în lumea afacerilor, dar au avut contacte. Și Iuliana Tamia dat acest număr. Ce? Ai găsit traducător prin fosta mea? Se miră directorul. Și de ce abia acum aflu despre asta? Care e diferența, Pavel? Traducătorul e și în Africa traducător. Are diplomă, are experiență. Ce mai contează? Și cu atât mai mult tu ești în deplasări, iar munca e multă, termenele ard. Deci a trebuit să ne descurcăm. Tu ești mai deștept, nu ai inventat nimic. Urlă Pavel. Da, ne grăbeam. Tu însuți spui mereu. Nu știu cum, dar rezolvă problema. Am rezolvat. Iar acum ce nu e în regulă? Ei, Otilia, strigă el în receptor. Mă auzi? Găsește-mi repede femeia de serviciu. La noi lucrează o doamnă cu numele Stoica. Vine la muncă cu o fetiță. Ai înțeles? Da, am înțeles. Repede aici, peste 3 minute să fie toți. Curând ușa biroului se deschise larg și intră mai întâi fetița cunoscută, apoi o femeie de vreo 40 de ani în salopetă de lucru. Bună ziua, spuse ea liniștit. Domnule Pavel, iertați-mă, vă rog, Angelica mi-a povestit totul. Nu voiam ca ea să vă deranjeze. Pur și simplu nu am supravegheat-o. Asta nu se va mai repeta. Vă rog, doar nu mă concediați. Atunci vom pieri cu totul. Dumneavoastră vă numiți Veronica? Da, Veronica, șopti femeia.
abia auzit. Veronica, iată ce poveste. Fiica dumneavoastră a spus că ceva nu e în regulă cu contractele aici. De ce le-ați citit? Vă voi întreba mai târziu, dar acum răspundeți. Ce ați văzut acolo? Da, știți, ștergeam praful, ca de obicei, și m-am prins din întâmplare de text. Iertați, nu am putut rezista. E redactat cam stângaci pentru un document oficial, dar și acolo e o frază imposibilă pentru orice afacere. Care, conform acestor documente, transferați drepturile asupra fabricii dumneavoastră. Ce? Da, așa e. Peste ceva timp renunțați la drepturi. M-am mirat și eu. Cum se poate așa? Eu cunosc foarte bine italiană. Am învățat-o la universitate, am lucrat ca traducător. Adevărat, viața apoi nu s-a aranjat prea bine. Vorbiți serios? În versiunea română nu e nimic de genul. Înțeleg, dar în acest document scrie că doar el are forță juridică. Și sunteți de acord cu asta? Păi, cealaltă versiune e un document complet diferit. Nu știu cine a inventat asta, dar posibil că știau cum să aplice la noi. Pavel tăcea. Îi era rău de la gândul că din vreo prostie putea pierde afacerea, care pentru el nu era doar afacerea vieții, ci era ca un copil, inima lui, sufletul lui. Și a-i lua această afacere însemna pur și simplu să înceteze să respire. Uimitor, rosti el în cele din urmă. Mai mult, să nu mai calce pe aici picioarele macaronarilor ăștia pe aici. Asta sper. Nu trebuie să-ți explic, Sorin. Da, am înțeles. Toate aceste minute infinite, Veronica cu fiica priveau la domnul Pavel. El tăcea, privind pe fereastră și pocnind cu pixul. Și când întrerupse această tăcere grea, toți expirară ușurați. Mai departe, începeți verificarea tuturor celor implicați în lucrul cu documentele acestui contract. Traducătorii, avocații și serviciul contractual. Și tu te-ai ocupat de asta? Și pe tine să te verific? Pavel, ce-i cu tine? Prima zi mă cunoști? Să îmi aduci mâine raportul pe masă și dosarul pe acești italieni falși nu îl vei găsi. Voi conecta alți oameni și atunci aici nu va fi loc pentru nimeni. M-ai înțeles? Am înțeles. Ești liber. Veronica, vă rog să rămâneți. Adjunctul zbură ca un glonț din birou și se repezi în departamentul juridic. Trebuia să lucreze toată noaptea, ca dimineața să nu rămână fără scaunul său. Iată ce prostii se întâmplă uneori în lumea afacerilor. Mi se pare, Veronica, că acum ați salvat compania mea de la prăbușire, deci averea mea, reputația și, în general, totul. Și cum ați ajuns la noi? De ce un traducător cu diplomă spală podele? Păi, știți, asemenea locuri de muncă sau dovedit a fi mai căutate decât traducerea, zâmbia, nevoia m-a obligat să merg. Cu mulți ani în urmă a murit soțul meu, tatăl Angelei. Om riscant, jucător, a pierdut la cărți tot ce avea. Am crezut că doar în filme se întâmplă, dar s-a dovedit că și în viață. Datoriile după moartea lui au trecut la mine. Ne amenințau, ne speriau, dar în final am vândut apartamentul și tot ce era doar ca să închid datoria. Am mai luat credite. Și iată de un an supraviețuim cu Angelica. Spăl podele aici, în weekenduri, în scări și în bibliotecă. Dar de ce nu faceți traduceri? Oh, pentru asta e nevoie de laptop și timp liber. Iar eu am vândut tot. Și pentru unul nou nu pot economisi în niciun fel. Și nu pot să-mi permit să lucrez pe onorariu. Banii sunt necesari constant. Ori astup o gaură, ori alta. Iar să stau așteptând comenzi? Angelica nici la școală nu merge. Mă ajută, altfel nu fac față. Ce grozăvie! Copilul nu merge la școală. Păi da, e o măsură forțată. Dar ne ocupăm acasă. Și italiana și engleza învață și ea. Scuzați, își ridică vocea fetița. Ați spus că la secretară se poate cere bomboană. Acum se poate? Angela, ce-i cu tine? Nu a înțeles mama. Copila spune totul corect. Pavel zâmbi. Problemele adulților nu trebuie să influențeze copiii. Am promis bomboană, deci țin promisiunea. Du-te, ia, spune că eu am ordonat. Veronica, dumneavoastră cum sunteți? Flămândă? Vreau să vă invit pe dumneavoastră cu Angelica la cină chiar acum. În semn de recunoștință, de respect și pur și simplu pentru că sunt flămând ca un lup. Mereu, când sunt nervos, vreau foarte mult să mănânc. Păi da, mi s-a făcut foame, dar cumva nu sunt prea decent îmbrăcată pentru o ieșire la cafenea.
nu mă vor lăsa să intru. Cu mine vă vor lăsa peste tot. Haideți, luați-o pe Angelica și să mergem la cină. După această ieșire la cină, despre Veronica și Pavel a început să șoptească tot biroul. Dar înainte de asta a izbucnit un scandal zgomotos. Au zburat capete, a venit poliția. S-a dovedit că fosta soție a decis să distrugă afacerea lui. Era supărată pe el, pur și simplu femeiește, pentru că a refuzat să-i cumpere o mașină nouă. Și, în general, se pare că i-a acordat puțin atenție. A fost un capriciu, dar Iuliana a decis să se răzbune pe larg. Amituit, șeful serviciului juridic a pus în scenă un spectacol cu o companie fictivă și un traducător. Avea nevoie ca fostul soț să semneze documentul și atunci putea obține o recompensă decentă. Dar planul a eșuat. După aceste evenimente, Pavel înțelegea că pur și simplu nu are dreptul moral să o lase pe Veronica în această situație. A transferat-o la muncă în serviciul de presă al companiei și a angajat-o suplimentar pe postul de traducător cu normă întreagă. Șeful a manifestat insistență și a trimis-o pe Angelica la o școală particulară, unde cunoștințele și abilitățile ei au fost apreciate destul de înalt. Ea nu era doar un copil deștept, ci talentat, înclinat spre diferite științe. Pavel, aflând unde locuiesc, nu le-a mai permis să se întoarcă în camera lor din vechiul cămin. Vă voi închiria un apartament. Bine, Veronica, dacă nu sunteți gata să acceptați ajutorul, îl voi închiria în datorie. Din salariu, vă veți calcula cu mine. Veronica, într-adevăr, mult timp nu a acceptat acest ajutor. Trata această atenție cu precauție, dar de fiecare dată Pavel o convingea că face asta din sentiment de recunoștință pentru afacerea salvată. Erau într-adevăr bănuți în comparație cu capitalul pe care l-a păstrat. Într-o dimineață, la el a intrat adjunctul să bea cafea și să discute un nou contract. Ascultă, Pavel, voiam să te întreb între timp. Cu traducătoarea asta totul e serios? Nu avem nimic. Ce ai înțeles? Pur și simplu am întrebat. Păi și ce? Ea e drăguță în general, siluetă înaltă, iar ochii. Eu sunt burlac de mult. Am început să-i acord atenție. Și iată, te întreb direct. Dacă cumva voi începe să o curtez, tu ce părere ai avea? Suntem oameni liberi, după o pauză spuse Pavel. Fă ce vrei. Păi bine, am întrebat doar. Când Sorin plecă, Pavel reflectă mult. După trădarea Iulianei, mult timp nu a putut avea încredere în femei și nici nu voia să le mai creadă. Dar cu Veronica era cumva totul altfel. Ea e bună, înțelegătoare, înțeleaptă, iar ochii ei, într-adevăr, sunt ca două oceane. Și abia acum a înțeles că mereu, când era lângă ea, simțea calm și căldură. Poate că era ceva mai mult? Ce, sunt prost să cedez o astfel de femeie altuia? Strigă el și ieși repede din birou. Îl ajunse pe Sorin la lift. Ascultă, nu ți-am spus asta, dar Veronica e femeia mea. Ai înțeles? E a mea. Nici să nu încerci să te apropii de ea. Da, am înțeles. Iar Veronica știe de asta? Întrebă cu zâmbet adjunctul. Știe și simte. Știa ea totul. Deci nu îndrăzni. Am înțeles. Și în aceeași seară, în fața întregului colectiv, Pavel îi aduse Veronica în birou un buchet imens de bujori și o cutie de bomboane. Iar peste o săptămână, colegii se șopteau despre inelul cu diamant, care sclipea pe degetul ei. Veronica însă nu asculta bârfele. Ea era pur și simplu fericită cu bărbatul iubit, care o iubea și pe ea și pe fiica ei. Și oare se putea dori ceva mai mult? Iar nunta zgomotoasă nu s-a lăsat așteptată. Lecția acestei povești este simplă. Nu judeca după aparențe și ascultă-ți intuiția. Uneori, salvarea vine exact de acolo de unde te aștepți mai puțin. Dacă ți-a plăcut această poveste, lasă un like, abonează-te la canal și activează clopoțelul ca să nu ratezi alte istorii adevărate care îți pot schimba perspectiva asupra vieții. Spune-mi în comentarii ce lecție ai tras tu din această poveste. Ai întâlnit și tu vreodată un înger ascuns într-o persoană aparent obișnuită? Aștept răspunsurile voastre cu drag. Pe curând!